Salut, eu sunt Best Gamer, adică Geo și el este Vlad. Da. Și noi suntem Vlad Geo, așa că în spatele, în camere avem un cameraman foarte bun care ne spune câteva glume. Deci, Adevărat. noi dacă râdem cu suc în gură, Da. o să fim proști pe viață. Da. Da. Și Sau bă, cameramanul nostru proști pe viață și ne mai dăm și o palmă. Wow. Facem așa. Slap. Wow, wow. Da, mă. Deci, like, începem dați like. la glume. Alo! Dar ce faci, măi, pizdă? Dar putu-te în gură să te fut, mă! Și pula mea te-mi sun nevasta, măi, gunoi! Tu nu-mi sun nevasta, măi, pulă! Păi te fut în gură, mă, că te tu-ți morți și... Mi-aș pula în gura ta! Ei, descălțatule! Rata, Băi, ascult aici la mine, băi, pizdă, dacă ești tare, ești bun și ești băiet, dar băiet, nu fraier de ăsta, așa de doi cum ești tu. Like să rezistă, Întâlnim George. în pula mea în 10 minute în capăt la păcurari. Băi, în capăt la păcurari, zi, în pula mea în 10 minute. Asta așa ca să nu-ți rup muia aia în tine, da? Bă, dar cum rezistă ăsta pe gestare de mai mult ca noi? Aș să calc pe stradă, băga mea și pula în inima ta. Ei, Nu rezistă, George, mă rog să min. Vreau să din primele secunde. Vreau să din primele. Asta că nu să Gata, iau mă. inima și o calc pe stradă, bă. Cura ta, ce nu ai putut? Da, că nu faci cu la mine. Îți vreau să zic că am zis dacă... Alo! Ce faci, mă? N-ai venit să-mi tai lemnile, nea? Alo! Am și fiți de Alo, să nu te de... aud. Alo! Zi, mă, să-mi tai lemnile, nea? Ai promis că le tai. Alo! Gogoșă, nu vrei, mă, să zici să tai lemnile, ai zis că zici să mi le tai. Alo! Alo? Bună! Se poate să te deranjez câteva secunde? Uite, eu am numărul tău de la un prieten de-al tău și mi-a spus că ești tare Nu drăguț. râdeți, nu? Aș vrea să știu dacă puteți... bă, de ce mă te-ai închis? Ce fut în gură, ce spun? Ți frică mânca mai pula. Vezi, fii atent aici. Ce? Bă, pulă, tu nu mă interesează. Mâine să vii la bar. Nu contează cine e mis. Nu contează cine e mis. Mâine să... Alo! Dar ce faci, măi, pizdă? Dar putu-te în gură să te fut, mă! Și pula mea te-mi sun nevasta, măi, gunoi! Nu vreau de mai pot. Nu mai e goală, Like. Pune pe ăla, pune pe ăla. Trebuie să mă muțe.